tabăra asta este necesară tuturor oamenilor, tuturor celor care se respectă, tuturor celor care vor să trăiască mai bine. Această tabără este potrivită tuturor oamenilor care își doresc să cunoască mai mult, să avanseze. Ca și recomandare pentru cei care și-ar arăta interesul și ar rezona cu ceea ce le povestim noi, că altfel trimite cu forța nu merge. Deci cineva care rezonează, da. Și recomanda această tabără pentru soția mea, care cred că ar putea să ajungă și ea la un nivel de înțelegere și cunoaștere mai profundă sau mai înaltă. Pentru oamenii ca și mine, care simt, care caută, pentru căutători, pentru cineva care primește o informație și nu ține doar informație, cum e și practic. Aș recomanda tabăra asta tuturor persoanelor care vor să găsească ceva înăuntru lor, să se descopere, foarte mult pentru cunoaștere. E exact ce am căutat. Exact ce ai căutat, ok. Foarte bine a fost. Foarte bine și, nu știu, chiar ne gândeam să ne revedem, cumva. Pentru dezvoltarea minții, psihicului curat, mai luminat, pentru o schimbare întru totul. Da, foarte concis, tabăra asta este ideală pentru persoane ca mine, pentru oameni ca mine, aș putea spune, care sunt la o intersecție în viața lor și probabil cea mai bună soluție este să găsească calea de Dumnezeu, de sfera spirituală, de suflet. Cred că pentru mine a fost mai ușor și pentru noi fetele care suntem deja 4, care cumva ne cunoaștem, a fost mai ușor. Iar iarăși pentru mine, cunosc zi de zi oameni noi. Și nu mi este ușor să mă integrez. Întotdeauna însă aleg cât de mult mă expun să nu. Și aici m-am simțit în regulă, m-am simțit ok, m-am simțit safe. Aseară a fost super fain. Am stat și am ascultat pe toată lumea. Mi-a plăcut maxim. Mă bucur foarte mult că am venit, am descoperit foarte multe lucruri. Eu cred că toată lumea ar trebui să vină. Mi-ar place să vină, de exemplu, chiar i-am spus nepotului că mi-ar place să vină și el să-l aduc aici. Da, a fost ok. Am văzut că s-au creat conexiuni și în alte locuri, adică oamenii care se duc și decid să petreacă timp, să investească timpul lor în așa ceva, mă rog, probabil că vor ceva mai mult. Eu aș pune pe primul loc masajul, mi-a plăcut foarte mult, dar pentru partea fizică, dar pentru partea spirituală au fost interesante discuțiile cu, opiniile diversilor filozofi greci despre viață, despre suflet, despre partea spirituală. Producă o deschidere, să producă ceva în tine care cred că ăsta este scopul acestei tabere, să producă o schimbare. Să producă o mișcare în tine. Da. Și am început să simt anumite lucruri. Apoi mi s-au deschis ochii după ce Lord Paris a început să spună despre cuvinte și despre sensul cuvintelor și am început să înțeleg și mi s-a deschis ceva în cap